ai grijă de tine, bă, băiatule! Să ne scrii! Să ne scrii cum e acolo! Nici n-apucă că ți să citești! Go! Da, ia uitați-l pe... Hai să vezi tu acum, mătare, ce te așteaptă. Este! Am uțit, gata. Hai! Ia, uite, ia, gata, am murit. Cine? Ia, că am pierit curată. Ce măzat! Uite-le! Ia uite-le! Sare! Crezi că-s spiat! Privează pe Iulică! Privează acolo și trimite mângâlea! Și nu zic că... Ia uite-l ce tare! Și cum ți-ai că în San Francisco! Ia! Yes! Gata! Aha! Aoleu! Aici stai, senzație tare aici! Ia uite, uite-te la fața mea! Da, ne-am uitat! Te-ai uitat? Da, acolo! Se vedea bine? Bă, tu și nu știu să vedea cum dea. Am venit toată presiunea. Te stai cu gura deschisă, că dacă ții gura închisă e mai rău. Nu te lea pe Iulică. Uite-l pe Iulică. Hai, știi că la șocurile alea video când te uiți cu ochelarii. Da! Stai să, uite-le, mamă. Lasă-mă că trebuie. Uite-l pe Iulică, ia. Uite-l și face Iulică. Hai, Doamne! Mamă, dar e mișto să zice, uite-le. Am pierit curată acolo, Iulică. Eu nu mă știam că mai ține, ia uite. Vedeam ora și uite-l pe Iulică acum. Op! E mișto, nu? Uite și ce senzație. Mai dă! Unde?
Te mai ține? Iulica-i bărbat, ia uite-lea, uite-lea cu Iulica. Auzi. Dar cum? Uite-l mă, dă-mi mână. Ce-i făceam cu mâna, yes! Yes! Iulica! Dar ce-i gata, am terminat, bă? Gata, Iulica, bravo! Ești de-al nostru, bravo!